Piesa Hip Hop 1985 featuring DJ 5OX. Cred că s-a întâmplat într-o zi în care eram eu cu Dem la studio și mi-a arătat niște beat-uri, printre care pe ăsta pur și simplu i-a dat skip pentru că lui nu-i plăcea și i-a zis oprește pe ăsta și mi-a zis, hai frate, vorbești serios? Sau era un demo, ceva, whatever. M-am apucat să scriu pe ea, nu știu dacă am scris fix atunci la studio, dar acolo am început oricum. Pur și simplu n-am simțit nevoia de un refren, am simțit că e piesa aia mea hip-hop pe care o dau aproape an de an, pe care spun lucrurile pe care le simt eu în legătură cu hip-hop, în legătură cu muzica, în legătură cu evoluția mea de la an la an și chestii de genul. Și piesa începe așa. Îi salut pe aia care n-au crezut că pot. Pe CV-ul meu se vede că am muncit ca un robot. Dacă noi jucăm același joc, nu avem și același rol. Eu sunt un motiv de bârfă, ei sunt doar motiv de scroll. E super simplu de înțeles aici, îi salut pe aia care n-au crezut că pot. Adică de atunci când am prezentat prima oară visul meu sau de-a lungul perioadei în care eu m-am luptat pentru a face muzică, trebuia să accentuez acest lucru. Îi salut pe aia care n-au crezut că pot. Pe CV-ul meu se vede că am muncit ca un robot. Asta nu mai trebuie explicată. Am spus și pe cum o dau că sunt un monster, pentru că m-am ocupat și de joburi, m-am ocupat și de clipuri, m-am ocupat și de versuri, am scris muzică pentru alții, am făcut și beat-uri, am făcut de toate în cariera asta mea. Dacă noi jucăm același joc, nu avem și același rol, eu sunt un motiv de bârfă, ei sunt doar motiv de scroll. E simplu de înțeles, fiecare vrea să ajungă într-un anumit punct care nu trebuie să coincidă neapărat cu ale celorlalți jucători. Tu compară-mă cât vrei, bro, dar n-ai cu cine să mă asemeni și nu-mi vorbi de flow. În România nu e MC să fi inventat ceva nou, rap-ul vine din state și noi suntem un ecou. Tot timpul mi-am dorit să ies din orice standard în general și mai ales legat de flow-uri, tot timpul caut altă schemă, alt film, altă abordare, să zic așa. Foarte important, în România nu e MC să fi inventat ceva nou, rap-ul vine din state și noi suntem un ecou. În România nu e MC să fi inventat nou, la fel și în alte țări, rap-ul vine din state și noi suntem un ecou, oricine l-ar face care nu e din de acolo, de la mama lui. Din totdeauna, stilurile s-au extins și a fost mereu normal ca atunci când a apărut ceva epic să fie reprodus, pentru că oamenii care l-ascultau și aveau puterea să facă muzică și au dorit să facă și ei muzica respectivă și au făcut-o în stilul lor cu influențele respective. Dar dacă vii cu flow-uri și cu facts în orice context, e simplu de înțeles că n-are cine să conteste. Pogo de pe vremea când trăgeai prenandez, am făcut multe între lipit afișe și Shatra Benz. Aici mă refer la mine, pentru că legam cu ce spuneam mai devreme, că dacă vii cu flow-uri și cu facts, înseamnă că tu ești altfel, vii cu alte abordări, nu ai preluat stilul, i-ai dat tot timpul abordarea ta și asta am făcut eu. În Galați au apărut și legalele și acolo s-au întâmplat multe chestii și organizam party-uri de hip-hop, drum and bass, dubstep, raga și dancehall cu DJ Grigo în Galați și toate partiurile noastre se lăsau cu Pogo și era grav. Pe lângă aceste partiuri trebuia să lipesc afișe pentru aceste combinații care se întâmplau vineri seara și am vrut să precizez că am făcut multe chestii între lipit afișe, adică momentul ăla când m-am întors în țară și am început să organizez aceste partiuri și până când s-a format Shatra Benz. Și aici punctez în continuare, am băgat și în deschidere, n-am să mă feresc, poate Shift, Grasu, Doc, Mafia și Ghes. Nu iese, oprește-te sau trage mai tare, bagabontule, n-o să câștigi până nu doare. Asta am făcut și cred că mulți rapperi au făcut asta, au băgat în deschidere. Fiar eu am ținut să dau cu pace pentru Shift, cu care am fost în două turnee, dacă nu mă înșel, atunci când m-am mutat în București. Am ținut să dau cu pace lui Grasu, care de fiecare dată când a venit în Galați a fost super fresh cu mine și cu Pascal și făceam o deschidere fresh și el era fericit și tot timpul lucram împreună la chestia asta. La fel și cu Doc, cu Mafia, chiar dacă n-a fost neapărat un concert de deschidere, pur și simplu nivelul de respect pe care l-am pentru B.U.G. Mafia, am ținut acolo în sufletul meu să fie ca și cum am cântat și în deschidere. Și la fel și cu Guess Who, tot la fel când venea în Galați, mereu făceam niște deschideri super marfă pentru el și mereu dădeam cu pace acolo și el la noi.
super marfă vibe-ul ăla. Nu iese, oprește-te sau trage mai tare, bagabontule, nu o să câștigi până nu doare. Adică dacă îți propui ceva, nu poți să renunți la jumatea drumului sau când crezi tu că ți-ai epuizat toate resursele. Și cred că singurul lucru pe care poți să-l faci e să apeși pe accelerație, pur și simplu. Trage mai tare, că nu o să câștigi până nu doare. Am o grămadă de ani de când le tot adun, scot o carte în un nou, cât în quadruplu album. Bagabonții țin cu mine că mi se vede pe față, că am sângele în coaie și sunt trecut pe-n viață. În 1-9 chiar trebuia să scot o carte. Nu multă lume știa chestia asta, doar că nu am reușit să o duc la bun sfârșit. Practic e o retrospectivă a tuturor textelor pe care le-am scris eu de când m-am apucat în 2002 să scriu primul text și să trag prima piesă. Se numește Rapa Sutra, e încă acolo, e așezată, tot ce trebuie, e cam la 90%. Și voiam să o scot în 1-9 și am zis că o să facă cât un quadruplu album, pentru că scosesem Uncle Ben's și cartea asta avea în mintea și în filmul meu să compenseze faptul că nu mai scoteam un dublu album și atunci o să facă cât un quadruplu album. Bagabunții țin cu mine că mi se vede pe față că am sângele în coaie și sunt trecut pe-n viață. Pur și simplu chiar ăia care știu bagabunțeala sau ăia care m-au cunoscut când eram mic sau ăia care mă știu cum am crescut și așa mai departe, și chiar oameni care nu mă cunosc îmi spun că văd pe fața mea că am sânge în coaie și că am trecut pe-n viață. Bani jos, japcă și harneală, mă duceam la fotbal, mă pișeam pe școală, hip-hop, mafia prin cartier, îmi aduc aminte, zici că era ieri. Prin liceu un training cu un crac ridica ca puia. Îmi luam zborul prima oară ca traiam vuia. Bagabun cu zeamă direct din Galați, din periferie în centru, numai combinați. Pe astea am ținut să le citesc pe toate 8, pentru că a fost perioada aia din liceu în care chiar nu mă duceam la școală și mă duceam la fotbal, făceam 2-3 antrenamente pe zi. Ascultam prin cartier mafia constant, pur și simplu. Îmi aduc aminte, zici că ieri, ieri, chiar și acum, în timp ce povestesc asta și în timp ce citesc versurile astea. Prin liceu un training cu un crac ridicat ca puia. Pur și simplu mergeam un training cu cracul ridicat fix cum avea puia în tupeu de borfaș. Îmi luam zborul prima oară ca traiam vuia, pentru că toată situația aia pentru mine era un fel de high, ca de droguri, doar că eu nu conștientizam faptul că puteam să-mi permit să fac aia prin liceu și să merg așa și să mi-o ard așa. Pentru mine era un high, era, dădea o euforie, știi? Nu știu cum să zic, te simțeai șmecher, pula mea. Bagabon cu zeamă direct din Galați, it's just facts. Din periferie în centru, numai combinații, nu putem să dăm detalii pe beat, faci acolo. Cresc în ochii tăi ca viermele de cadavru, îți mănânc din creier și nici n-arată macabru. 2, 3, 4, cupa și campionatul. A, B, C, dă-te dracu. Duma asta, cresc în ochii tăi ca viermele de cadavru, îți mănânc din creier și nici n-arată macabru. Am vrut să fac un joc de cuvinte de rap pur, ca să zic așa, spunând cresc în ochii tăi ca viermele de cadavru, e ca și cum i-aș spune unui dușman sau cuiva care nu mă suportă că eu cresc în ochii lui și asta îl mănâncă, și de asta zic îți mănânc din creier și nici n-arată macabru. N-arată macabru tocmai pentru că nu se întâmplă fizic, se întâmplă psihic. 2, 3, 4, cupa și campionatul. Pula în pizdă, A, B, C, dă-te dracu, pentru că dă-te dracu începe cu D. Iarnă, vară, soare, ploaie, nu ejaculezi dacă nu ai coaie. Oh shit, oh shit, I got it, luck, trebuie să treci și pe la unchiu să fii validat. Tot anul, toată viața ta, nu ejaculezi dacă nu ai coaie, adică n-ai cum să-ți atingi un obiectiv dacă nu ai coaie, n-ai cum să depășești un obstacol dacă nu ai coaie, dacă nu poți să te bucuri de ceva dacă nu ai coaie, ejacularea fiind pur și simplu momentul ăla în care te, știi, e un extaz suprem, ca o metaforă. Trebuie să pui coaiele alea la bătaie. Oh shit, oh shit, I got it locked, adică sunt un OG în ceea ce fac și m-am demonstrat-o de atâtea ori mie, în primul rând, că de asta aveam nevoie cel mai mult. Trebuie să treci și pe la unchiu să fii validat, pentru că trebuie să treci și pe la un mine, să dai noroc cu mine, să salut, să nu știu. E o chestie pe care noi am făcut-o la rândul nostru cu ea mai mare decât noi. Hip-hop shit. Știi că vorbesc doar facts, de altceva n-am timp. Cântam fără tricou în 06 ca un pimp. Am un lanț de aur și unul de argint. Nu mai vreau să por fake-uri de la Ice King. Știi că vorbesc doar facts, de altceva n-am timp. Toată lumea care a lucrat cu mine și care mă știe, știe că eu când vin pe lucru, pe work și nu prea
nu prea mă prezint la party-uri, nu prea stau la after party-uri foarte rar, dacă când o fac e big. Cântam fără tricou în 06 ca un pimp, asta chiar se întâmpla și zic ca un pimp pentru că la concertele aia pe care le organizam atunci, fiind foarte underground situația, atunci când îmi dădeam tricou jos pentru că pur și simplu așa simțeam, hateri care erau prezenți la concert au început să strige: homo, ce te crezi, 50 Cent, nebunule? Am un lanț de aur și unul de argint să văd la gât aici, acum mai am unul de la Sig Music direct. Nu mai vreau să por fake-uri de la Ice King. Cine ne-a urmărit, mai ales cu Shatra, știe că la un moment dat am avut un deal cu King Ice, cu niște lanțuri de alea, cu pietre, care erau ele marfă la început așa, dar după aia începeau să negrească morților și nu... N-am mai vrut să le port și am zis, mi rețin pe astea pe care le-am din totdeauna, așa e. Banii conduc tot, bro, direct cream, un trandafir din deșert exact ca Sting. Iris la Rozi spune Pink, are 3 ani, mâncați-a și înțelegi ce zic. Bun, banii conduc tot, bro, direct cream. Cream e piesa aia de la Wu-Tang Clan, dacă nu mă înșel, nu? Cash rules everything around me și e practic traducerea, ai înțeles? Un trandafir din deșert exact ca Sting, în sensul că de acolo de unde am reușit eu să mă renasc ca o floare, ca un trandafir foarte frumos, era ca un deșert, era totul gri, parcă de nisip așa, blocurile alea stăteau să se dărâme. Aici la Iris la Rozi îi spune Pink, care 3 ani, mâncați-a și înțelegi ce zic, voiam să precizez cât de deșteaptă e fiica mea la 3 ani. Și că ea știe engleză la 3 ani și pentru mine e o mândrie super marfă și asta mă face și pe mine să fiu un om mai bun. Pentru mine faptul că am copil și pentru mine faptul că am pe Iris e cel mai suprem lucru care mi s-a putut întâmpla ever. Liftul nu merge, o iau pe scări, n-am bani în bancă, am doar dări, adică am rate, nu țin bani în bancă pentru că îi rulez în continuu. Liftul nu merge, o iau pe scări, adică sunt obișnuit să iau calea cea grea pentru a ajunge la obiectivele mele, pentru că deja așa am crescut și oricum în ultimul timp e din ce în ce mai greu să iei scurtătura pentru a ajunge la obiectivul tău, să-ți îndeplinești visurile și așa mai departe. Frații mei sunt peste mări și țări, liftul n-a mers, au luat-o pe scări. Ca și concluzie, frații mei care încă muncesc pe afară, nici pentru ei n-a mers scurtătura, deci au trebuit să muncească ca să-și mențină un stil de viață așa cum și-l doreau. Legenda spune că Nosfe era deja legendă de pe vremea când colecționa aforisme în agendă. Și tot legenda spune, Nosfe era pe bune, de pe vremea când de rap erau câteva trupe bune, acum de rap sunt o mulțime de trupe care se transformă în trap, fiindcă trapul le rupe capul și-s câteva sute de MC și treaba pute, zeci de puști îmi scriu că vor și ei să se apuce. Bun, legenda spune că Nosfe era deja legendă de pe vremea când colecționa aforisme în agendă. Când m-am apucat de rap, tot așa, în Italia, că tot timpul mă întorc la povestea asta, mi-am făcut o agendă în care îmi scriam aforisme pe care le auzeam de la oameni sau vorbe de-astea din popor sau le luam din cărți și apoi le foloseam în piese. Dacă se pupau cu chestii pe care le-am trăit eu, îmi doream să le pun în piese așa cum le-am scris eu acolo în agenda aia. Tot legenda spune, Nosfe era bune de pe vremea când de rap erau câteva trupe bune. Adică atunci când am început eu, eram atât de pe bune în sensul că tot ce făceam eu și cu trupa mea în capul nostru era cel mai blană lucru, cea mai blană muzică ever. Noi în momentul ăla eram cei mai fideli hip-hopperi și cei mai fideli hip-hopului. Și pe vremea aia erau puține trupe de rap bune, mai ales în România, erau câteva. Acum de rap sunt o mulțime de trupe care se transformă în trap, fiindcă trapul le rupe capul și-s câteva sute de MC și treaba pute. Asta se înțelege de la sine, nici mai trebuie să o explic pentru că e facts on facts. Zeci de puști îmi scriu că vor și ei să se apuce. Din ce în ce mai mulți puști îmi scriu că vor și ei să se apuce, ba chiar nivelul s-a ridicat la puști care îmi trimit deja demo-uri, pentru că acum câțiva ani mi-au scris niște versuri și le-am explicat ce trebuie să facă, m-au ascultat și au revenit cu demo-uri din ce în ce mai bune și așa mai departe. E o chestie pe care eu mereu am simțit să o fac pentru faptul că eu n-am primit acest suport din partea altora
artiști atunci când eram eu mic sau din partea părinților sau din partea familiei și așa mai departe. Am simțit că eu trebuie să fac asta toată viața și să ajut newcomerii și să le dau sfaturi, să îi învăț pe orice domeniu, nu doar pe muzică, pe orice domeniu pot să-i ajut. De asta am făcut și sfaturile de la unchiul Bless și așa mai departe. Și tot pe această cale, că e și pe outro-ul piesei, înainte de scratch-uri, zic, dacă vrei să te apuci, practic, concluzia a tot ceea ce zic acolo este că dacă vrei să te apuci de ceva, nu trebuie să îmi scrii mie, aș vrea și eu să mă apuc de rap, aș vrea să mă apuc de trap, dă-mi și mie un sfat, unchiule. Nu, pur și simplu trebuie să te apuci, pentru că nu o să poți, o să fie mai puternic decât tine să pui o întrebare mai departe. Pur și simplu o să cauți singur soluția și o să rezolvi cumva să te apuci. Și cam asta a fost. Bye.